rugăciune. Binecuvântată e calea de a vorbi cu al meu păstor, ce îmi deschide poarta minții și se îndreaptă către tron. Rugăciunea mea cu lacrimi și cu inima zdrobită se îndreaptă și se duce prin stele și orbite. Nu-i nimic ca să o oprească și să ajungă sus în cer. Cu ferestrele deschise s-a rugat și Daniel. Rugăciunea în toi de noapte lasă urme către cer. Rugăciunea, dărnicia, cheia porților din cer. Ne rezolvă veșnicia și de locuri pregătit, îngerul când se coboară lui Corneliu a vorbit. Faptele și rugăciunea au ajuns la tronul meu, pe ce nu te atinge unda când te rogi la Dumnezeu. Rugăciunea dimineții, semn de binecuvântare, reînnoirea bunătății pentru noi și fiecare. Rugăciunea în adunare, unde vocile se adună, redeschide stăvilarul pentru Îngera Divină. Rugăciunea rămas sfântă, ce se luptă pentru noi, când te simți înfrânt în luptă, ea din nou îți dă puteri. Rugăciunea e cheia sfântă, ce cu bani poți avea. Poți să dai argint și aur, poarta nu poți descuia. Rugăciunea îngenunchiată e cu tine către cer. Tu m-ai înviat adesea în înfrângeri și dureri. Dacă n-ai fi rugăciune, cale către Tatăl meu, aș ajunge ca o barcă, fără vise în largul meu. Ancoră de generații, ce ne ții pe brațul tău, prin furtune și prin valuri, noi purtăm catarul tău. Rugăciunea e cheia sfântă, cheia porților de har, când strigă nenorociții, mântuire au un dar. Rugăciunea mamei mele a strigat în ostății, lacrimile de durere îndreptate spre copii. Rugăciunea, părtășia, poartă de mărgăritar, care încă stă deschisă, ne conduce spre altar. Rugăciunea ta nesfântă, noi prin tine dăimim, până în ziua cea măreață, când la Domnul o să fim. Amin.